ați venit la episodul 3 din Minecraft Skyward, scuzați-mă. De data asta am o nouă textură, am, ca să știți, Fateful aveam data trecută. Acum am, cum se cheamă, nu Fateful, am Lebe Fotorealism X64. După câte știți, din episodul trecut am ajuns de pe insula cealaltă aici și vreau să-mi construim un crafting table și pentru asta avem nevoie de lemn. Am făcut crafting table-ul, spargem aici, scuzați-mă pentru perioada de inactivitate, îmi cer scuze. Am nevoie de încă 5 tănă cu apă dacă se pot. N-avem piatră. N-avem cable. Bine, n-avem cable. Spargem. Să-mi ziceți dacă vă place textura, dacă da, așa voi filma cu textura asta. Avem multă treabă astăzi. Avem de strâns multe resurse pentru a ajunge pe următoarea insulă peste un episod, maxim 2. Și uite că aici se încheie și drumul nostru. Spargem fiecare bloc cu atenție mare. De asta, uitați, de asta ne trebuie nouă atenție. Și culegem cât putem. Bine, la asta nu mă așteptam. Continuăm. Ah, am uitat să-mi iau patul că se face noapte. Înainte cu sabia în mână, la arme cu frunze și flori. Haideți, trebuie să ne luăm patul înapoi. Ok, n-am terminat pe partea aia, dar cui pasă. Bag un sprint acum, dar o să mi se ducă din mâncare. Fărnesc n-avem nimic, nu. Deci o să luăm cu noi, cred că o să se spargă trancopul. Acum câteva minute, date creeper-ul vieții, nu! Nu creeper, nu! Aveam și noi lemn, atunci avem și noi piatră. Atunci vine. Oh my god! Patu, repede! Nu! Ah! Nu! Oh, nu! Am pierdut tot ce aveam. Iarăși la munca de jos. Nu mai am mâncare acum. Cum înmulțesc animalele. Din cauza unui creeper. Se întâmplă. Aveam și noi cable.
Bine, va trebui să ne facem 2 săbi. Sunt obligat să fac asta. Deși mie nu-mi plac săbile din lemn, totuși. Creeper, nu! Uai! E clar, ia să săpăm. Și nu putem să luăm nimic de pe insula asta. 2 tăi de aici. Da. Zic că merge destul de bine videoclipul. Ați auzit de căsuri Gabzon? Îl voi începe episodul următor, că după ce se va termina episodul ăsta din această serie va fi și da. Oh my god, câți creeperi! Dacă am suflat în microfon. De ce am trebuit eu să drumul spate? Aha, nu o să mă prinzi. Ba da, mai prins. O să te omor! Bine, creeper. Oh, nu! Oh my god! Nu! Doamne! Nu o să înțeleg niciodată. Și tu, mă, ce mai vrei? Hă? Hă? Doamne! Avem nevoie de mult. Oh, uite cum se prind. Avem nevoie de foarte mult. Avem nevoie de foarte mult. Avem nevoie de foarte mult cabel. Haide, bă, să fim serioși. Aveam și eu din nou câteva lucruri și acum. Mai trebuie iar să tai un copac. E a doua oară că murim în acest episod. Nu mai vreau să se întâmple. 3 bucăți de lemn. 4 chiar. Punem un sapling aici. Și acum facem o lopată. O lopată. Cine va ajuta o lopată astăzi?
Strângem destule bucăți de drept pentru a reconstrui drumul distrus. Oh, dacă e așa, mi-a venit și o idee. Doamne. Sabie neapărat. Oh, Doamne. Un adevărat război. Nu! Nu, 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 nu. Haide, bă! Nu mai. Scuzați-mă pentru asta. Nu. Uite, așa se vă duce toți cu paci. Strângând lemn ca muhe. E clar, nu mai trebuie să joc pe full screen, că din cauza asta cred că se întâmplă să moare. Mi-ar trebui string pentru beți. Credeam că am văzusem că e păinușeci. Hai mă, că e părule, te crezi zeu, luptă-te cu mine dacă te crezi zeu. Scuzați-mă că am vocea răgușită. Chestia a fost că am mers la meciul România-Argentina și am țipat. Oh, de la găini. Să facem o omletă. Să nu. Să nu. Rotom Flash-ul unde e? Unde e Rotom Flash-ul meu? Oh my god. Trebuie să ai mai grijă cu acești creeperi. Oh, gunpowder. Îmi trebuie paf de pușcă. Va trebui să tai din acest copac. Așa, gata, am tăiat. Fac 8 lopeți. Vreau să fiu singur că ajung cât mai departe pe insule, așa că de-aia am făcut 8 lopeți. Să-mi ziceți dacă nu vă place textura. Am irosit aproape o lopată. Am irosit aproape o lopată pe 3. Wow, poate ține doar un stack și ceva. Să vedem cât ține o lopată. Cincizeci și 5. Cam 59 de bucăți. Se pare că începem drumul spre următoarea insulă.
Eu zic să mergem cât mai drept și după să ne dăm seama. 44 bucăți și continuăm. Continuăm să punem dirt. Mai de bă. Ajungem mai ușor. Se pare că mai avem de mers. Continuăm. Mai ne trebuie. Așa că o să folosim următoarele lopeți. Doamne, mâncare! Mi-ar trebui mâncare. De asta e mai ușor pe mapul construită de tine, pentru că acolo mâncarea se găsește foarte, foarte ușor. E cel mai greu. Mai am nevoie de lemn. Și întrebarea este cum ajung eu. Uite. O mergem la stați puțin. Deci, cam atât a fost acest episod. Se pare că Fraps nu mai mă lasă să filmez. Deci, cam asta a fost cu acest episod. Până data viitoare. Eu vă spun să dați un like, să vă abonați, să dați un like, un subscribe, un coment și un share. Și până data viitoare, v-am lăsat. Ciao les!